curaj și da, nu e ușor, nu e ușor și e foarte puternic când ești prins în, da? Cel mai tare și dur și vibrațional puternic, inima e. Pentru că aici, cu așa ceva, lucrezi în primul rând, da? Cu așa ceva vindeci. Și aici primești și lovitura și trebuie să înveți să parezi, da? Te deschizi, te închizi, te deschizi, te deschizi să sari, da? Să aperi, să vindeci, să zici cum vrei. Și te închizi când simți lovitura. E vibrațională, e scrânciobul. Ok. Curaj și simte, simte, pe simțite, văzute, făcute. Asta mai zic aia cu că nu sunt de acord. Adică n-am prea înțeles nici eu la. Ok. Mă întorc imediat, dar să nu uit. Ești ajutat, ajutată, divin. Tu te ajuți, da? Sunt proiecțiile tale ajutătoare. Când e un fel de. Da? E împreună, înapoi în viitor și într-un an, 2 ani, da? Și simți energiile, situațiile, da? Sunt suprapuse, sunt, merg alături, ai sărit dintr-o lume în alta, ai simțit cum. Foarte puternic și la un moment dat e un program activat care te apără foarte puternic. Nu mai stă nimeni să, nu trece nimeni, da? Nu distruge nimeni, gata, e activat și are un scut foarte simplu și foarte nostim, dacă vrei. Deci când e foarte puternic și energetic, dușmanul, dacă are o formă, energetic vrea să te pocnească, zic așa, da? Energetic. Așa. Tu te-ai deschis un pic, e normal, adică stai de vorbă, așa ai făcut, designat corpul ăsta omenesc, da? Și energia are momentele ei frumoase, da? Și simți, da? Că ești atacat, atacată. Și ți se activează un problemel de apărare. Nu e scut din ăsta super dotat și nu trec ghiulelele ca tancul ăla de Tiger sau cum era, da? Să nu treacă, da? Nu, se activează foarte drăguț, gen telefon. Sună telefonul și e zburat energia în forma în care ești. E zburată pur și simplu. Da? Adică, dacă vrei, de ce ziceam de telefon că nu poți să știi cu cine vorbești, nu poți să știi cui scrii, adică închizi tot. La un moment dat și să vorbești la telefon, și WhatsApp-ul și tot. Pentru că e altcineva acolo și prin așa ceva se intră și se face schimb energetic. Tu îți dai seama, și omul e cineva pe care îl cunoști. La un moment dat stă de vorbă cu cineva, acel cineva intră în corpul lui cu care ai vorbit, care a zis just a moment, da? Și apare cu totul alt om și vibrațional îl simți. Nu contează, mai mișto, mai nu așa de mișto, dar tu le simți. Și când e nevoie și e loc de apărare, da? Din partea ta, imediat se activează problemelul ăsta și omul e suflat din fața ta. Am mai zis asta, am mai înregistrat când eram la servici. Da. E un fel de. Și acum ce fac? Că înveți, înveți. Chiar dacă ai puterile în tine. Deci, și acum ce fac? Acum ce fac? Nu e disperare. Ok, și acum ce fac? S-a activat. Da? E magic. Gândul, cuvintele, zi ce vrei. Sunt toate pregătite. Tu numai trebuie să le spui, să le simți, să vezi. Da? Și când ai zis, și acum ce fac? A suflat omul de lângă tine. Adu-ți aminte, da, când a venit și a întrebat o colegă, dar de acum ai fost, nu știu unde ați închiriat o mașină din aia mare să mergeți rulotă sau cum, ce era, da, și să mergeți. Pe mine m-ar interesa și tu nu tu ai închiriat, și erai cumva, și acum, și ți-au suflat-o, ți-a suflat-o din fața ta. A, acum e momentul ăsta, e în paralel, erai acolo și acum, ok.
Magic. Ok.